Salutare dragilor, iată-ne din nou împreună. Astăzi ne aflăm în Parcul Monument alături de prietenul nostru Vreau să fiu erou, unde se va organiza un cross umanitar pentru Cătălina. Acest videoclip este dedicat total acestei fete de 18 anișori care are nevoie de ajutorul nostru a fiecare. Dacă nu ai un bănuț în plus, nicio problemă. Poți să ajuți foarte mult lăsând un like, un comentariu și să dai un share la acest material video pe social media, Twitter, Facebook, Discord. Ce veți voi, fiecare distribuire ajută foarte mult la acest caz să o ajutăm pe Cătălina. Iar povestea ei, dacă vreți să toate linkurile și toată povestea lui Cătălina o să fie în descrierea acestui videoclip, așa că nu uitați, un share contează foarte, foarte mult. Haideți să vedem ce ne-au pregătit oamenii ăștia de la Vreau să fiu erou România. Let's go! Costea n-a putut să ajungă că a fost chemat la servici, da? Așa că își cere scuze, a fost o urgență, este o urgență pentru el. Dar vreau să vă mulțumesc frumos că a un eveniment caritabil, da? Deci nu este o întrecere sportivă, ok? Fiecare poate să alege în ritmul lui o tură. Gândiți-vă că totodată faceți și o faptă bună, da? Este foarte important să învățăm pe latura asta civică, știi? Să ne ajutăm. Chiar și între voi, ca colegi, da? Este bine să nu vă îmbrânciți, să vă loviți, să vă ajutați. Chiar dacă unul are, altul nu are, este bine să împărțiți, să dăruiți, da? Lucrurile astea o să vă ajute foarte mult în viață și o să vă formeze ca, cum să vă spun, un caracter bun, da? Vedeți și voi, sunt atâția oameni și buni și răi, da? Dar este important să faceți voi diferența, da? Între acești oameni. Ce vreau să vă zic, campania pentru Cătălina a fost online, chiar din luna mai. Ulterior eu am mai susținut cauza ei și într-un ultramaraton dedicat celor de la batalionul 300 Sfântul Andrei, am participat cu ei. Și suma a fost că donațiile s-au strâns online, da? 25.000 de euro s-au strâns online, deci părinții mi-au scris, sunt foarte mulțumiți. Eu vă mulțumesc mult că ați venit, sincer vă zic de pe acum, nu contează cât sunt, important e sprijinul, chiar și două persoane, este de ajuns tot un eveniment să, da? Ne ajutăm. Aveți planuri de viitor, da? Dar să credeți în ele, să nu renunțați, indiferent că vă spune unul altul că nu, că așa, nu, urmează-ți visul tău, așa cum și eu mi-am urmat visul meu. Bravo. După cum știți, tura, da, este în jurul orășelul Copilul, nu? Acum îl modernizează. De jur împrejur, nu alergați tare, fiecare în ritmul lui, da? Dacă doriți, o să facem o poză cu toții, da? Ok? Da. Și după țin antrenament, o diplomă. Pe locuri, ești gata? Start, dragi copii! Bravo!
pac. Da? Bianca. Mare drag. Dacă vrei să mai luați un pahar de suc, da?